Poți să-i jut, că sunt după gard. Hai că vin și eu. Lăsi tu al dracu. Ușa, măi. Fiecare față, acum să te iei afară. Sigur! Dar acum n-ai timp, Da, da. Intră, mă! Bă, poate, pune-o la bane, simțitule! Așa! Sigur! Andrei! Bagă, mă, frate, piciorul, bagă, rupe-i! Bună la noi, să pun acolo. Hai apar, hai apar, hai! Hai să avansăm! Ioanele, să nu treacă, mă, de cine, ia-l cu totul! Că nu dă, ăsta nu dă, nu știu să dea galbeni. E frică de ei, mă, mâncața suflet! Că ne e frică, mă, să nu Că trebuiește frică la piață! Păi nu vede, mă, păi nu vede ăla, de lui nu e frică, poate se piși de lui. Păi dacă nu-i cu ei, vrei să câștigi?